Ce s-a întâmplat la locale, acolo unde Pro-România nu a obținut un scor pe care l-aștepta? Unde a greșit? Am greșit Unde pe ați greșit? București. Am greșit pe București. Pentru că nu v-ați implicat În țară, în țară am luat 6,47, am intrat cam în toate consiliile județene și în cele câteva consilii unde n-am intrat noi, au intrat cei de la ALDE. Deci, practic, în acest moment, Pro-România, noul Pro-România, care cuprinde și ALDE, suntem prezenți în cam toate județele, în consiliile județene, mai puțin Harghita, Covasna, Mureș. La București am făcut o greșeală strategică și am fost sancționat pentru asta. Motiv pentru care am zis, dom'le, e greșeala mea, eu în general nu dau vina pe alții, așa consider că trebuie să se comporte un lider. Am zis, e greșeala mea, mi-o asum eu, candidez la București, e prima dată când candidez la București, am candidat tot timpul la Gorj, deși sunt bucureștean, sunt născut, crescut în București, dar acum candidez la București, tocmai ca să spun, dom'le, mi-asum candidatura pe care nu mi-am asumat-o la Să locale. vă trageți partidul. Și să fie foarte clar că oamenii pun ștampila pe Victor Pontac. Pentru că la locale. Aici a fost greșeala. Da, politica a fost o greșeală, una, că am venit cu un candidat în ultima secundă, un candidat foarte bun, după părerea mea, doctorul Sârbu, dar total necunoscut. Și în al doilea rând că n-am candidat pe Pro-România, s-a numit Alianța Pro-București, nu știa nimeni. Eu când am intrat în cabina de vot, până am ajuns la locul 22, cum eram noi, era să nu mai votez nici eu. Adică a fost o greșeală clară de strategie politică. A mai fost ceva în site, să vă zic adevărul, că cred că așa ne ascultă oamenii dacă le spunem cum a fost. Și eu și domnul Tăriceanu am fost convinși, discutasem cu domnul Ciolacu, cu doamna Firea, am fost convins că așa cum dreapta s-a unit, că nu Se va se, uni și stânga. se va uni și stânga pentru un candidat comun, pentru că era un singur tur la locale. Păi Și ce s-a dacă au... întâmplat? Păi s-a întâmplat că, de fapt, ne-am prins prea târziu, și eu și domnul Tăriceanu, că pesediștii nu vreau să câștige Firea. Adică ei nu vreau să fim uniți. Cum de altfel s-a întâmplat și la parlamentare. Am mai discutat odată, domnule, dar la parlamentare, dacă mergem împreună, ieșim sigur pe primul loc. Nu câștigam 50%. Dar așa cum vă uitați și la sondajele de acum, era clar că adunat într-o singură alianță, PSD, Pro-România, ALDE, ieșeam pe primul loc. După care m-am prins că, de fapt, problema domnului Ciolacu și a celorlalți din jur era nu cumva să iasă pe primul loc. Ei nu joacă la primul loc. Ei joacă la locul 2. Că se Adică ei supără nu domnul doresc Iohannis. acum să guverneze, sunt doar așa Nu, nici nu-și doresc. Sunt singurii care nu și-au pus un prim-ministru. Prim-ministrii sunt ca propuși. Orban de la PNL, Cioloș de la USR și Ponta de la Pro-România. PSD-ul, A zis că are trei variante. când ai trei variante, n-ai niciuna. Dumneavoastră sunteți jurnalist, eu sunt un politic, când încep să zici, da, e bun și Ionel, și Popel, și Georgel, de fapt, nu-i bun niciunul. Oamenii întreabă, dom'le, cine-i candidatul tău? Nu poți spui la primărie, știți, am și eu vreo 4-5 care ar fi bun, dar nu candidează niciunul. Deci la locale, noi am stat până în ultima zi. Eu am venit cu o soluție de ultim moment, domnul Sârbu, pentru că nu sunt Băsescu. Am zis, mă bag într-o candidatură unde știu sigur că nu câștig, doar așa ca să o omor pe Firea. Băsescu s-a băgat în candidatură ca să-l omoare pe Nicu Șordan și n-a Să-și reușit. tragă partidul în sus, așa cum poate ar face un lider, nu? Cu un partid Da, eu am mic. candidat la europarlamentare, am fost locul 1 pe listă și am spus foarte clar, nu merg în Parlamentul European, dar oamenii trebuie să știe. În schimb, fiind bucureștean, cunosc prea bine București, știu fiecare stradă, îmi știu școala, știu exact fiecare cartier. Și oamenii m-ar fi întrebat, Ponta, și deci la noi, în drumul taberei, cum faci cu asfaltarea străzilor dintre blocuri? Eu nu sunt Băsescu să mă uit în ochii oamenilor să-i mint. A, vin eu și asfaltez, că știam că nu. Băsescu nu a avut o problemă să le zică, fac eu, vă fac, vă rezolv, că după aia s-a plecat la Bruxelles.